Foarte bine, mulțumesc. Am încercat, am avut perioade foarte proaste legate de stres, în special și coroborate cu oboseală și alți factori de aceștia care macină. Dar de obicei sunt un tip calm, asta depinde foarte mult și de tipul de persoană, asta legat de antreprenori, depinde foarte mult și de personalitate, depinde foarte mult cum știi să gestionezi. De obicei, la un moment dat am avut niște momente în care stresul mă doborâse și devenisem și foarte irascibil, nu mai eram nici foarte atent, nu mai eram nici foarte eficient și așa mai departe. Și am încercat într-un fel și prin această partajare a sarcinilor și înregistrarea lor undeva să încerc să mi le partajez în așa fel încât să-mi lase timp să și respir. Adică orice ar fi să nu ajung în acel punct în care simt că sunt overloaded, sunt overworked și gata, s-a terminat lumea pentru mine, nu mai există altceva. Pentru că de multe ori, mai ales în antreprenoriat, la început, e posibil să ai tururi de forță, să le spunem, în care să muncezi și noapte, să vrei și ai și puterea necesară să faci asta, dar la un moment dat te va ajunge din urmă toată oboseala și stresul că nu poți să plătești, stresul că nu poți să faci nu știu ce în activitatea proprie. Trebuie să-ți găsești o metodă, iarăși, fie de relaxare, fie, nu știu, această metodă de relaxare cel puțin trebuie să fie, dacă nu zilnic, cel puțin la 2 zile. Ok, sunt stresat, trebuie să alerg, trebuie să mă duc, oprește-te 20 de minute undeva și pe malul râului și stai și bei o cafea și gândește la nimic. Adică trebuie să-ți găsești tot timpul modalități prin care să elimini. Nu știu, fiecare, iarăși, în funcție de pasiuni. Dacă ai o pasiune, îți place să alergi, du-te zilnic dimineața la 5, înainte să te duci la birou sau înainte să te duci la firma ta să lucrezi, du-te și alergă o jumătate de oră. Sau seara după ce ești, du-te obligatoriu o jumătate de oră la not, dacă îți place să înnoți. Adică antreprenorul întotdeauna trebuie să găsească aceste ieșiri, aceste detașări care să-i rupă total, dar fără telefon, fără alți factori externi, să fie doar ei cu ei înșiși. O situație care chiar m-a marcat la un moment dat, am crezut că se va sfârși într-un foarte frumos infart, între ghilimele, dar am avut, nu știu cât am gestionat-o, am avut o licitație la care era să întârzi și era un deadline, în fine, foarte strâns și cu 10 minute înainte de termenul de expirare, asta întâmplându-se în București, eram prins undeva la 2 km de locul depunerii actelor și eram prins într-o busculadă de mașini, într-o intersecție, blocat, ceasul ticăia, mai erau 10 minute, eram absolut distrus de stres, nu, tot ați precizat mai devreme dacă au fost situații și nu știu dacă am gestionat-o, dacă a fost adrenalina, dar efectiv m-am dat jos de taxiu și am alergat 2 km și am ajuns la timp. Nu știu, asta a fost o situație de stres foarte specifică care m-a marcat. Altceva, nu știu, situații de stres, desigur, la muncă mai apar situații extreme legate de diverse probleme de activitate. Nu știu să spun, am avut situații la livadă, în antreprenoriat, cu substanțele, cu pompele la stropit, că începea ploaia, trebuia să stropezi, nu poți să stropești pe ploaie, venea ploaia, am descărcat repede substanțele din pompe, le-am pus niște butoaie de metal care să țină, adică mereu găsești soluții în situații de astea de stres, doar că chiar și dacă intervine, trebuie să ai acel declic de 30 de secunde, poate, sau un minut în care... Zrobię dożyć do następny dzień, no trudno. Chyba staram się po prostu o tym gadać, co mnie stresuje, jeżeli mam okazję z kim, czyli z Rafałem i mówię, że no, to mnie trochę martwi, więc trzeba po prostu zdawać sobie z tego sprawę, że coś cię stresuje i Polega na tym, że ja jestem osobą bardzo kreatywną, a zajmuję się muzyką, filmem i takimi rzeczami i to jest to samo, co robi moja firma, więc czasami trochę trudno mi odpocząć, bo jednak moje prywatne zainteresowania też się mieszczą w tym, co robi moja Jak pan radzi sobie ze stresem? Ja staram się panować nad stresem, więc jeżeli znajduję się w sytuacji, która jest dla mnie stresogenna, poker face, tak? Czyli no, po mnie nie widać, że się stresuję. Natomiast naturalną rzeczą jest to, że muszę odreagować i upust swoim emocjom daje na macie. Meglio di adesso. Lo stress lo affronto se posso andando a pescare, va bene, ma questo non mi succede quotidianamente purtroppo. Lo affronto insieme agli altri.
Lo affronto lavorando con gli altri e cercando aiuto. Cioè, una delle cose fondamentali che credo dovrebbe stare nell'agenda di tutti noi, proprio come comandamento, è non aver paura di chiedere aiuto. Una di quelle che ricordo sempre è nel momento in cui facemmo una campagna per un'azienda di distribuzione petrolifera, quindi, e avevamo fatto una campagna che andava dall'online alla installazione sui punti vendita, cioè sui distributori, mettendo tutta una serie di palloni aerostatici sui tetti. Era primavera inoltrata, però la complicazione era elevatissima e non era una delle attività, quella della gestione dell'offline, cioè dell'allestimento dei punti vendita, che doveva essere in capo a noi, per inaffidabilità dei nostri partner e garanzia nei confronti dell'azienda ce la dovremmo riassumere su una cosa di cui non eravamo esperti, dovendo gestire poi tutta la parte contrattualistica e tutti gli accordi fatti precedentemente con dei subfornitori che risultarono del tutto inaffidabili. Quindi rischio elevatissimo, rischio veramente molto elevato, anche perché si trattava di un'attività non marginale, molto grande, e che coinvolgeva poi tutta la parte di comunicazione su tutti i media, su tutti i canali dell'azienda. È una situazione di fortissimo stress. Devo ringraziare che io da solo non avrei potuto gestire, anche perché ti trovi in certi momenti con delle carenze culturali, cioè quando si pensa anche alle situazioni difficili di contrattazione, soprattutto ora in Italia, in alcuni casi tradizionalmente, diciamo, quando scendiamo verso il sud, che ci sono delle logiche anche un po' più difficili anche da gestire, quando cominci a toccarle ti rendi conto che sei debole, cioè chi è abituato alla razionalità e alla ragionevolezza in alcuni casi si trova malissimo, e quindi mi trovai veramente disarmato, con difficoltà a gestire questo tipo di relazione anche con questi subfornitori. Ci trovavamo anche a dover subire, date le forme ricattatorie che ti ponevano. Silvia Storti, una di noi, che adesso spero torni presto, mi fa piacere anche farne il nome, adesso è in maternità, si prese in carico tutto questo con grandissima energia che da sempre non contraddistingue, ed è stato uno degli altri momenti in cui ho chiesto aiuto. Perché se hai dei buoni collaboratori, se sei una squadra, come dicevo prima, e non punti soltanto all'efficienza astratta, devi poter avere persone che si prendono carico delle tue difficoltà, perché ognuno di noi ha punti di debolezza e punti di forza, e le squadre Yo sono... hago dos cosas. Principalmente, a más estrés, más deporte. Yo siempre en mi vida, toda mi vida he realizado deporte y siempre he estado muy ligada al deporte. Entonces, en épocas que tengo mucho estrés, lo que hago es ir más a, pues, a hacer sobre todo ejercicio cardiovascular, ¿no? Yo había jugado al baloncesto, pero bueno, con los años pues bueno, ya dejas de jugar, y lo que hago es ir al gimnasio, cinta elíptica, y hago sobre todo mucho ejercicio cardiovascular. Y luego hace muchos años me inicié con el tema de la meditación, lo dejé, y hace ya más o menos un año que he retomado el tema, y me ayuda mucho a ser más calmado y me ayuda mucho a tener la cabeza más ordenada.